o să dau acum share screen. Deci, ca de obicei, dacă aveți orice fel de întrebare, nelămurire, să mă anunțați și eu să încerc să vă explic. Ok. O să începem cu ecuația de gradul 2. Forma generală. În primul rând, ați mai lucrat cu ecuații de gradul 2? Ați mai văzut? Oricum, la început o să avem o mică parte de teorie, deci o să putem să facem cu toții exercițiile. Forma a ecuației de gradul 2 este ax pătrat plus bx plus c egal cu 0, unde a, b, c sunt numere reale cu a diferit de 0. Și se notează cu litera grecească delta, discriminantul ecuației. Deci delta este discriminantul ecuației. Și formula pentru delta este b pătrat minus 4ac, unde ABC sunt termenii din forma generală. Și acum, pentru a afla numărul de soluții ale unei ecuații de gradul 2. Deci, numărul soluțiilor. Se află în funcție de delta. Dacă delta este strict mai mare decât 0, atunci ecuația are două soluții reale distincte. Distincte, adică diferite. Reale distincte. Dacă delta este egal cu 0, atunci ecuația are o singură soluție reală. Singură soluție reală, adică cele două soluții, care erau în cazul în care delta e mai mare decât 0, sunt egale. Ok, reală. Și în ultimul rând, dacă delta este mai mic strict decât 0, atunci ecuația nu are soluții reale. Bun. Și dacă am vorbit de numărul soluțiilor, să vedem și care sunt exact soluțiile ecuației de gradul 2. Deci o să mai scriu o dată forma generală. Ax pătrat plus bx plus c egal cu 0. Și soluțiile ecuației sunt x1 și x2. Da? Deci, unde dacă delta era egal cu 0, x1 e egal cu x2. Și x1 are formula, ca să zic așa, minus b plus radical din delta supra 2a. Și x2 este minus b minus radical din delta supra 2a. Unde delta e, ce am scris mai sus, b pătrat minus 4ac. Ok. Deci, o ecuație de gradul 2 are soluții dacă și numai dacă delta e mai mare sau egal decât 0. O ecuație de gradul 2 are soluții dacă și mai dacă discriminantul e mai mare sau egal decât 0. Și un mic exercițiu. Determinați
soluțiile ecuațiilor. Pe prima o să facem împreună, ca să aveți un exemplu și după aceea o să vă las să vă gândiți câteva minute. Deci, 2x pătrat minus 5x plus 3 egal cu 0. Deci, și forma generală era x pătrat minus plus bx plus c egal cu 0. Bun. În cazul nostru, delta este b pătrat, adică minus 5 la a doua, minus 4ac, adică minus 4 ori 2 ori 3. Deci o să fie 25 minus 8 ori 3, 24, adică delta o să fie 1, care e mai mare sau egal decât 0, mă rog. Deci știm că ecuația are două soluții. Și acele soluții sunt x1 este minus b, adică minus minus 5, deci 5, plus radical din delta, adică radical din 1, supra 2a, adică supra 2 ori 2, care e 4. Deci sus avem 6 supra 4 și simplificăm cu 2, deci prima soluție este 3 supra 2. A doua soluție este la fel, minus b, adică 5, minus radical din delta supra 2 ori a, adică 2 ori 2. Deci avem 4 supra 4, adică 1. Deci soluțiile ecuației sunt 3 pe 2 și 1. Ok. Și acum să faceți voi următoarele. X plus 4 e 0. Să ne dăm cu a, b, x pătrat plus 6x plus 9 egal cu 0, c, x pătrat plus 7x plus 6 egal cu 0 și d, x pătrat minus 6x minus 7 egal cu 0. O să vă las câteva minute să vă gândiți. Dacă terminați, să-mi spuneți. Sunt întrebări până aici?
Pentru cine a intrat acum, astăzi facem ecuația de gradul 2 și probleme cu sisteme de ecuații. O să mai scriu aici într-o parte, încă o dată, formulele de la ecuația de gradul 2. Deci, asta este forma generală, discriminantul și soluțiile. A rezolvat cineva punctul A? L-a rezolvat Da. eu. Ok. Să-mi spună cineva cum se face. Păi am scris că A este egal cu 1, B egal cu minus 6 și C egal cu 4. Exact. Și după aceea delta este egal cu minus 6 totul la 2, minus 4 ori 1 ori 4, care e egal cu 3, 6 minus 16 egal cu 20, care e mai mare sau egal cu 0. Exact. Deci știm Și am ecuația scris că are. rezultă că ecuația are două soluții. Da. Nu e necesar neapărat să scriem mereu câte soluții are ecuația, dar e un exercițiu bun, început mai ales. Ecuația are două soluții. X1 egal cu 6 plus radical din 20 supra 2, Da. care este egal cu 6 plus 2 radical din 5 supra 2, care dacă simplificăm cu 2 egal cu 3 plus radical din 5. Radical din 5, da? Și x2 este egal cu 6 minus radical din 20 supra 2, care Da. este egal cu 6 minus 2 radical din 5 supra 2, care este egal cu 3 minus radical din 5. Exact. Simplificăm cu 2, deci 3 minus radical din 5. Foarte bine. Punctul B. L-am făcut eu. Ok. Spune-mi, te Și- rog. Păi am scris că delta este egal cu 6 la 2 minus 4 ori 9 și o să fie delta egal cu 0. Exact. Deci câte soluții are ecuația? Bun, adică x1 egal cu x2, care este egală cu minus 6 pe 2, care e minus 1. Exact, foarte bine. Punctul C. Eu. Da, spune. Păi am scris A egal cu 1, B egal cu 7 și C egal cu 6. Exact. Apoi am aflat delta și este 7 la pătrat minus 4 ori 1 ori 6 Exact. și mi-a dat 25. Da, 49 minus 24, 25. Și asta înseamnă că x1 este diferit de x2, adică avem două soluții. Da, ecuația are două soluții. Și apoi am aflat pe rând x1 și x2. x1 mi-a dat minus 7 plus minus radical din 25 supra 2 înmulțit cu 1. Spun că mi-a dat direct sau... Stai așa, minus 7 plus 5 supra 2, care ți-a dat? 1, minus 1, pardon. Minus 1, exact. Și x2? Minus 7 plus minus radical din 25 supra 2, Da. care mi-a dat Minus 7 minus 5 supra 2, adică minus 12 supra 2, deci minus 6. minus 6, exact. Și mai era și punctul D. Punctul D l-a făcut cineva? Pot spune eu? Da. Păi delta o să fie 6 la 2 minus 7 ori 4, care o să fie 8. Stai o secundă. Deci, x pătrat minus 6x minus 7 egal cu 0. În cazul nostru, A e 1, B e minus 6, C este minus 7, atenție. Deci, când delta e B pătrat minus 4AC,
În cazul nostru, delta o să fie minus 6 la 2, minus 4 ori 1 ori minus 7. Adică o să Da, fie cred. 36 plus 28. Da, 164. Da. 64. Deci, X1 este egal cu minus 6 plus 8. o să fie 2. 6, pentru că e minus b și cum b e minus 6, A, da. Da. da? Deci 6 plus radical din 64, continuă, Pe 2. da? Și o să fie 6 plus 8 pe 2, care e 7. Exact. Și a doua soluție? O să fie 6 minus radical din 64, care să fie 6 minus 8, deci o să fie minus 1. Exact, foarte bine. În regulă. Acum, o să vă spun puțin despre relațiile lui Viet. Deci, relațiile lui Viet sunt legate de ecuația de gradul 2. Cum am zis, ecuația de gradul 2 e ax pătrat plus bx plus c egal cu 0 și fie x1 și x2 soluțiile ecuației, da? Nu mai scriu că în cazul când delta e egal cu 0, soluțiile sunt ecuației. Atunci, relațiile lui Viet ne spun că suma soluțiilor, adică x1 plus x2, este egală cu minus b supra a și produsul soluțiilor, adică x1 ori x2, este egal cu c supra a. Ok. Asta se poate demonstra din formula generală a soluțiilor, efectiv. Minus b plus radical din delta pe 2a și x2 e minus b minus radical din delta supra 2a. Și când le înmulțiți, o să dea chiar c supra a și dacă le adunați, minus b supra a. Și folosindu-ne de relațiile lui Viet, o să demonstrăm, ca să zic așa, o descompunere. Deci, descompunere. Când avem o expresie de forma ax pătrat plus bx plus c egal cu ceva, nu contează, asta se poate descompune ca a pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2, unde x1 și x2 sunt soluțiile ecuației ax pătrat plus bx plus c egal cu 0. Hai să demonstrăm că asta e adevărată. Deci, luăm termenul din dreapta. A pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2 egal cu... Și desfacem parantezele. ax minus ax1 pe lângă x minus x2 egal cu ax pătrat minus ax ori x2 minus ax1 ori x plus ax1 ori x2. Deci avem ax pătrat, între acești doi termeni dăm factor comun ax, deci minus ax pe lângă x1 plus x2 plus ax1 ori x2. Bun, și am obținut aici x1 plus x2, x1 ori x2. Și înlocuim cu ce știm noi din relațiile lui Viet. Deci mai departe e egal cu ax pătrat minus ax ori x1 plus x2 era minus b pe a. Deci ori minus b pe a plus a ori c supra a.
A cu A se simplifică, la fel și aici. Ups. Deci, mai departe, este ax pătrat, minusul de aici cu minusul din paranteză, plus bx, plus c. Și este exact ce vrem noi să obținem la început. Deci, expresiile de formă ax pătrat plus bx plus c se scriu ca a pe lângă x minus x1 pe lângă x minus x2. Bun. De exemplu, puteți să-mi descompuneți după forma aceasta. Expresia 2x pătrat minus 3x plus 1. Zicem A și B 4x pătrat plus 5x plus 1. Deci trebuie să le aduceți sub forma aceasta pe care am încercuit-o mai sus.
punctul A l-a reușit cineva? L-am făcut eu. Ok. Spune. Ce dintre noi? Spun eu? Da. O secundă, că cred că mi s-a întrerupt. Continuă, spune. Păi, am scris că este egal cu 2 pe lângă x minus x 1 pe lângă x minus x 2. Am dat factor comun pe x și o să vină 2 pe lângă x pe lângă minus x minus x1 minus x2 și o să vină minus 2x ori minus BPA. Și o să vină 2x BPA. Da, aș fi vrut să calculăm exact x1 și x2 ca să... Eu i-am calculat. Exact. Poți să-mi spui, Mălina? Delta mi-a dat 3 la 2 minus 4 ori 2 ori 1, care e egal cu 9 minus 8 egal cu 1. Exact. Care e mai mare sau egal cu 0, are două soluții. X1 este egal cu minus 3 plus 1 supra 4, Deci care e egal, o secundă, egal cu minus 3 plus 1 supra 4. este minus b, adică minus minus 3, ceea ce o să fie Da, plus 3. plus, da. Plus, continuăm. O plus 1 supra 4, care este egal cu 4 supra 4, care e egal cu 1. Exact. Și după o să avem x2 egal cu 3 minus 1 supra 4, care va da 2 supra 4 egal cu 1 pe 2. Supra 4 și simplificăm cu 2, 1 pe 2. Deci, întorcându-ne în aici, ce o să obținem? Egal cu 2 pe lângă... Continui tu... Nu știu cine vorbi la început. Eu? Da, poți să continui tu? Da, o să fie 2 pe lângă x minus 1 pe lângă x minus 1 pe 2. Ok, da, și dacă, cum să zic, distribuim 2-ul ăsta în a doua paranteză, o să avem x minus 1 pe lângă X minus 1. pe lângă De fapt, 2 ori x, 2x minus 1. Deci, 2x pătrat minus 3x plus 1 o să fie x minus 1 pe lângă 2x minus 1. Ok. Punctul B. L-a făcut cineva? Ok. O să-l facem împreună atunci. Deci, avem a pe lângă x, adică 4 în cazul nostru, pe lângă x minus x1, pe lângă x minus x2. Și noi acum trebuie să aflăm x1 și x2. Delta al ecuației 4x pătrat plus 5x plus 1 e 0. Delta este p pătrat, adică 25, minus 4 ori 4 ori 1, adică minus 4 ori 4. Deci 25 minus 16, adică 9. Bun, x1 este minus b, adică minus 5, plus radical din 9 supra 2a, adică supra 2 ori 4. Deci minus 5 plus 3 supra 8, deci minus 2 supra 8 și simplificăm cu 2 și obținem minus 1 supra 4. A doua soluție este minus 5 minus radical din 9 supra 2 ori 4, deci minus 5 minus 3 supra 8, adică minus 8 supra 8, deci minus 1. Bun, deci soluțiile sunt minus 1 pe 4 și minus 1. Deci, întorcându-ne, o să scriu aici, egal cu 4 pe lângă x minus, minus 1 pe 4 e soluție. Deci minus cu minus o să fie plus. Deci x plus 1 pe 4 pe lângă x minus 1 este cealaltă soluție. Deci la fel, plus 1
Și dacă mulțim cu 4 prima paranteză, o să avem 4x plus 1 pe lângă x plus 1. Ați înțeles? Putem să Poți să mai repeți o dată, te rog? putem să mai lucrăm câteva? Sigur. Deci, stai o secundă. Punctul C, să zicem. 10x pătrat plus x minus 21, să zicem. Asta are calcule mai mari, numere mai mari. Ok, și punctul D, x pătrat, x pătrat plus 7x plus 2. Ok, vă las un minut și după aceea ori le facem împreună, ori spuneți voi. Ok, a făcut cineva punctul C? Eu. Bun, îmi spui cum ai făcut? Prima oară am aflat, am scris că A este 10, B este 1 și C este minus 21. Da. Iar apoi am aflat delta, care mi-a dat 1 la pătrat, minus 4 înmulțit cu 10 înmulțit cu minus 21, Exact. care mi-a dat 1 plus 840, adică 841.
Da. Și ca să scriem de acum, 841 e un pătrat perfect. Care? Este 29 Exact, la pătrat. 89 la a doua. Bun. Și soluțiile. Minus 1 plus radical din 29 la pătrat Plus radical din... Da. Plus radical din 29 la pătrat. supra 2 înmulțit cu 10 Supra 2 înmulțit cu 10, da. adică minus 1 plus 29 supra 20 Da. Care care este? ne va da 28 supra 20 și se simplifică prin 4 și ne va da 7 pe 5. Foarte bine. Și a doua soluție? X2 este egal cu minus 1 minus radical din 29 la pătrat supra 2 ori 10 Da. X2 este egal cu minus 1 minus 29 supra 20 adică minus 30 supra 20. Simplificăm un 0 Da, prin simplificăm 10 10, da. și ne va da minus 3 pe 2. Foarte bine. Ok, deci 10x pătrat plus x minus 21 va fi 10 pe lângă x minus 7 pe 5 da. pe lângă x plus 3 pe 2. Foarte bine. Ok. Și ca să fie mai omogen, așa, o să scriem 5 pe lângă x minus 7 supra 5 ori 2 pe lângă x plus 3 supra 2. Și înmulțim, deci 5, ca să scăpăm de fracții, 5x minus 7 pe lângă 2x plus 3. Ok, foarte bine. Și punctul D, la punctul D sunt e un radical urât acolo, dar nu contează. Punctul D l-a făcut cineva? Deci, la punctul D avem A1, B7, C2. Deci, discriminantul o să fie B pătrat, adică 49 minus 4 ori 2, adică 49 minus 8, adică 41. Deci, x1 va fi minus 7 plus radical din 41 supra 2 și x2 va fi minus 7 minus radical din 41 supra 2. Deci, întorcându-ne la expresia inițială, x pătrat plus 7x plus 2 este a, în cazul nostru 1, pe lângă x minus 7 plus radical din 41 supra 2, pe lângă x minus 7 minus radical din 41 supra 2. Care mai departe să schimbăm semnul de minus de aici și de la fracție. X minus 7 plus radical din 41 supra 2 pe lângă x plus 7 plus radical din 41 supra 2. Ok, aici asta e forma, nu prea ai ce să-i faci mai departe. Ok, și încă una, ca să zic așa. Asta care urmează știu că se poate face și altcumva, dar aș vrea să facem cu descompunerea aceasta, ecuații de gradul 2, ca să ne obișnuim. Deci, simplificați fracția, să zicem. Fracția, adică, da, cât de mult posibil, sau aduceți fracția la forma cea mai simplă, există mai multe variații ale aceleiași cerințe. Și este x pătrat minus 3x plus 2 supra x pătrat minus 1.
Ok. X pătrat minus 1 îl știm din formulele de la lecțiile anterioare. Deci, mai mult mă interesează să descompunem numărătorul cu ce am făcut până acum, față de gradul 2. Să vă las un minut. Să zic? Da, spune. Păi, scăpă minus 3x în minus x minus 2x. Da, am zis, se poate face așa, uite, să facem, deci x pătrat minus 3x plus 2 este x pătrat minus x minus 2x plus 2, continuă. Care este egal cu x pe lângă x minus 1 Da, minus 2 pe lângă x minus 1. Care exact, este egal cu x minus 1 pe lângă x minus 2. da, Iar x la a doua minus 1 este egal cu x minus 1 pe lângă direct x facția plus 1. egală, exact, x minus 1 pe lângă x plus 1. Se simplifică și ne dă x minus 2 pe lângă supra x plus 1. Da, deci asta este forma. Și acum ziceam să facem numărătorul, să-l facem și cu... Am făcut eu. Da, ok, spune. Păi am zis că A egal cu 1, B egal cu minus 3 și C egal cu 2. Da, b egal cu minus 3, c egal cu 2. Delta egal cu 9 minus 4 ori 2 ori 1, care e egal cu 9 minus 8 egal cu 1. Mai mare ca 0. După x1 este egal cu 3 plus 1 supra 2, care este egal cu 4 pe 2 egal cu 2. Da, x2 egal cu 3 minus 1 supra 2, care e egal cu 2 pe 2 egal cu 1. da, X la 2 minus 3x plus 2 este egal cu x minus 2 pe lângă x minus 1. Și după când ne înlocuim în exact, frunte, se simplifică x minus 1. exact. Foarte bine. Bun. Ok. Și un ultim exercițiu de această formă, 3x pătrat plus 5x plus 2 egal cu 0. Să vedem. Julia, cred că ai înțeles. Da, am înțeles acum. Vrei să facem pe asta împreună? Aș putea încerca. Sigur. Hai să vedem. Scuze, nu știu ce m-a apucat. Fără egal cu 0. Deci trebuie să descompunem expresia asta. Punem cum facem. Întâi îl aflăm pe delta, care este 5 pătrat minus 4 ori 3 ori 2 Da, este 25 minus 24 egal cu 1. da, Apoi aflăm soluțiile. exact. x1 care este minus 5. Trebuie să verific dacă spun bine. Minus E bine, e 5 bine. plus radical din 1 supra 2 ori 3 Da, egal cu minus 5 plus 1 supra 6
egal Da, cu minus 4 pe 6, simplificăm cu 2 și este minus 2 pe 3. da, foarte bine. Apoi a doua soluție, minus 5 minus radical din 1 supra 2 ori 3, care este minus 5 minus 1 supra 6, este Da, minus 6 supra 6 egal minus 1. exact, foarte bine. Deci când ne întoarcem, cât o să fie descompunerea? Imediat să scriu și eu, va fi a, care este 3, pe Da, lângă x minus x plus, de fapt, 2 pe 3, exact exact, lucru, pe lângă x plus 1. exact, foarte bine. Și dacă înmulțim 3 cu prima paranteză? Dacă mulțim 3 cu prima paranteză, vom avea 3x plus 2 pe 3, Plus 2 pe 3 ori 3, care o să fie 2. da, și a doua paranteză va rămâne la fel, x plus 1. Exact. Foarte bine. Foarte bine. Bun. A înțeles toată lumea acest tip de exercițiu de descompunere, mă rog. Da, Ok, o să trecem mai departe. Determinați, o să scriu pe scurt, valorile parametrului real, mă rog, parametrului real m, pentru care următoarele ecuații nu au soluții reale. Cred că s-a blocat puțin. Ok, nu au soluții reale. A, x pătrat plus x plus 1 minus m egal cu 0. Bun, hai să facem pe prima împreună ca exemplu. Deci, noi trebuie să aflăm valorile lui m pentru care ecuația asta nu are soluții. Când o ecuație de gradul 2, că avem x la a doua, deci este o ecuație de gradul 2, nu are soluții. când delta este negativ. Exact, când delta este mai mic decât 0. Și în ecuația noastră, ia să vedem cât este delta. Este b pătrat, adică în cazul nostru 1, minus 4ac. Minus 4 ori a e din nou 1 și c-ul considerăm 1 minus m ca un singur termen. Deci c-ul nostru este 1 minus m în ecuația noastră. Și 4 pe lângă 1 minus m. Noi vrem ca asta să fie mai mic decât 0. Și desfacem parantezele. Deci 1 minus 4 plus 4m e mai mare decât 0. Deci, mai mic decât 0. Deci, minus 3 plus 4m e mai mic decât 0. Deci, 4m e mai mic decât 3. Deci, m este mai mic decât 3 pe 4. Și cum m e real, m cărui interval aparține? Aparține lui minus infinit 3 pe 4. Da? Deci, astea sunt valorile lui m pentru care ecuația asta de la punctul A nu are soluții reale. Punctul B. 2x pătrat plus 4x plus 2 plus m egal cu 0.
Ok. Am făcut-o eu. Ok, spune cum ai făcut. Păi am zis că delta trebuie să fie mai mic decât 0 și c e egal cu 2 plus m. După aceea am aflat delta este egal cu 16 minus 4 ori 2 ori 2 plus m, Da. care este egal cu 16 minus 8 pe lângă 2 plus m. După aceea am desfăcut paranteza și mi-a dat 16 minus 16 minus 8m, care e egal cu minus 8m mai mic ca 0. Și de aici rezultă că m trebuie să fie mai mic ca 0 și rezultă că m aparține intervalului minus infinit 0. Da. Deci, aici, când minus 8m e mai mic decât 0, ca să îl obținem pe m, ar trebui să împărțim cu minus 8, da? Și când împărțim cu un număr negativ, o inecuație, se schimbă semnul. Deci o să obținem, Da, și va da infinit, da, exact, o să am obținem înțeles. mai mare decât 0. Deci m aparține intervalului 0 infinit. Bun. Ok. Și un alt exercițiu. Determinați valorile parametrului real. Deci determinați valorile lui A, care aparține lui R, pentru care următoarele ecuațiile următoare, mă rog, au soluții reale egale. Adică, cu alte cuvinte, au o singură soluție. Punctul A, x pătrat minus a plus 1 ori x plus 2 egal cu 0. Și punctul B, a minus 1 ori x pătrat plus ax plus 1 egal cu 0.
Ok, hai să facem împreună, să zicem, punctul A. Idei despre cum se face. Nu trebuie neapărat să-l fi terminat. Dacă trebuie să aibă două soluții reale egale, asta înseamnă că delta trebuie să fie egal cu 0. Exact, foarte bine. Și în cazul nostru cât este delta? B-ul este... L-am luat pe B ca minus A minus 1, pentru că e minus în fața. Mie mi-a dat delta minus 4. Și schimbă semnele. Uh, delta... B-ul e minus A minus 1. Hai să calculăm împreună delta. Deci este minus A plus 1, totul la a doua. Adică Da, minus 4AC, deci minus 4 ori 2. Da? Deci mai da. departe o să fie, mi spui tu? Mai departe, eu am scris că este A pătrat plus 1 minus 8 egal cu 0. A plus 1, totul la a doua, este A pătrat plus 1 plus 2A. A, da. Din Minus 8. Din formula aceea că x plus y, totul la a doua, este x Da, pătrat plus y pătrat plus 2xy. greșeala mea. Minus Nicio problemă. Deci A pătrat plus 2A minus 7 este delta și trebuie să ne dea egal cu 0. Bun, și aici mai departe ce facem? Ca să-l aflăm pe A. îl adunăm pe Putem să ne 7. putem să ne dăm seama că a la pătrat plus 2a este egal cu 7. Da, dar nu ne ajută foarte mult pentru că A este real. Dacă A ar fi fost natural, ar fi mers. Deci avem A pătrat delta. plus... Exact. Plus 2A minus 7 egal cu 0, ceea ce este o altă ecuație de gradul 2, căreia trebuie să-i aflăm soluțiile. Deci, delta 2, ca să zic așa, care este? Adică discriminantul acestei ecuații. 2 la pătrat. Da? 2 la a doua. Minus 1 înmulțit cu minus 7. Minus 4 pe lângă minus 1. Minus 4 ori minus 7. Că A-ul este Da. 1. Deci este 4 plus 28, adică 32. Deci A1 este minus 2 plus radical din 32 pe 2. Care mai departe este minus 2 plus vine 4 radical din 2 supra 2. Simplificăm cu 2, deci este minus 1 plus 2 radical din 2. Poate să-mi spună cineva. Deci știm că delta este 32 și avem ecuația asta, a pătrat plus 2 minus 7. Deci este minus b-ul ecuației noastre. Deci minus 2 minus radical din delta, adică minus radical din 32, supra 2. Deci este minus 2 minus 4 radical din 2 pe 2. Și simplificăm cu 2 și vine minus 1 minus 2 radical din 2. Deci, noi căutam A-ul pentru care ecuația asta are
două soluții reale egale. Deci, acum am obținut că A aparține mulțimii minus 1 plus 2 radical din 2 și minus 1 minus 2 radical din 2. Înțeles? Hai să facem și punctul B și poate devine mai clar. Deci, la punctul B, din nou, delta trebuie să fie egală cu 0. În cazul nostru, A-ul ecuației noastre este A minus 1, B-ul ecuației noastre este A și C-ul este 1. Da? Ok, deci avem delta este B pătrat, adică A la a doua, minus 4 pe lângă A minus 1. Deci, A pătrat minus 4A plus 4 e egal cu 0. Deci, aici nici nu mai trebuie să facem ecuații de gradul 2. Știe cineva cum scriem A pătrat minus 4A plus 4 sub altă formă? A minus 2 la pătrat. Exact, este A minus 2 la pătrat, care e egal cu 0. Deci, de aici A minus 2 e egal cu 0. Deci, A e 2. Ok, și o să mai facem la fel, aceeași cerință. Deci, căutăm valoarea lui A, pentru care ecuația 3x pătrat minus A plus 2x plus 1 egal cu 0, pentru care ecuația asta să aibă două soluții reale egale. Adică, cu alte cuvinte, delta să fie 0. Hai să vedem cum ați început. Deci, O să zic eu. da? Deci, delta trebuie să fie egal cu 0, A egal cu A plus 2, B egal cu A, C egal cu 2. Ecuația de grad 2 ax pătrat plus bx plus c, da?
Și Da. dacă ne uităm așa la ea, coeficientul lui x pătrat e 3 și a, deci a este egal cu 3, da, b egal cu cât? Deci ne uităm la x. Pe cine are în față x? B și în prima ecuație, pe cine are în față? A plus 2. Pe minus a plus 2. Vezi că aici avem plus, b și minus. Și c-ul este 1. 1. Ok. Deci, discriminantul va fi Minus a plus 2 la pătrat. da, Minus 4 ori 3 plus atât, ori minus 1. ori 1, da. Care mai departe este minus a plus 2 totul la a doua e de fapt a plus 2 totul la a doua minus 12. Cât e a plus 2 totul la a doua? Este a la pătrat plus 4a plus 4 Da, foarte bine. minus 12. Minus 12. Care mai departe este Egal cu a la pătrat plus 4a minus 8. minus 8. Și noi vrem ca asta să fie 0. Deci, și de aici ce facem mai departe? De aici, deci avem din nou a pătrat plus 4a minus 8 e 0. Asta este, și noi trebuie să-l aflăm pe a. Asta este o altă ecuație de gradul 2, căreia, la fel, calculăm delta 2, să zicem. Și care este discriminantul acestei ecuații? Adică delta. E b pătrat, adică 4 la a doua, minus 4 aceea, adică minus 4 ori 1 ori minus 8. Adică 16 plus 8 ori 4, 32. Aici vine cu plus pentru că avem minus și în paranteză. Deci o să vină 48. Deci, soluțiile ecuației acesteia sunt știe cineva? Pot spune eu? Da? Spune. Minus 4 Da. plus radical din 64 supra 2 înmulțit cu 1. E radical din 48. Supra 2. Scuze. 48. Mai departe. Ne va da minus 4 plus Nu-mi dau seama dacă nu te mai aud eu sau... microfonul din greșeală. Ok, deci 48 este cât? Radical din 4. 4 radical din 3. Exact, plus 4 radical din 3 supra 2. Supra 2. Simplificăm cu 2, deci... Zi. Cine va da minus 2 plus Da, 2 radical din 3. exact, foarte bine. Și a doua soluție? Minus 4 minus radical din 48 supra 2 înmulțit cu 1. Da, Adică vom avea minus 4 minus 4 radical din 3 supra 2. Simplificăm și de această dată cu 2 și ne va da minus 2 radical din 3. exact, foarte bine. Deci,
A-ul nostru pe care îl căutam aparține mulțimii minus 2 plus 2 radical din 3. Și minus 2 radical din 3. Ok. Acum să vă dau un exercițiu. Deci avem sau așa. Deci una dintre soluțiile ecuației x pătrat plus m plus 2 ori x plus 2m minus 1 egal cu 0, unde m aparține lui R, este minus 1. Deci una dintre soluțiile ecuației este minus 1. Determinați a doua soluție a ecuației. A făcut-o cineva, adică a aflat cineva M, e M. Problema asta este, să zic, mult mai simplă decât probabil v-ați gândit inițial. Adică nu trebuie să calculați delta în funcție de M și așa mai departe. Deci, trebuie să ne gândim. Noi știm că una dintre soluțiile ecuației este minus 1. Ce înseamnă că un anumit x este soluție a unei ecuații de gradul 2? Înseamnă că pentru acel x, dacă înlocuim x-ul cu valoarea aceea, ecuația aia o să ne dea egală cu 0. Da? Adică, efectiv, e soluția ecuației. Deci, știm că minus 1 e soluția acestei ecuații. 1. Ecuația aia va da 0. Da? Deci, minus 1 la a doua plus m plus 2 ori minus 1 plus 2m minus 1 e 0. Deci 1 o să fie minus m minus 2 plus 2m minus 1 e 0. Deci 1 cu minus 1 se reduce. Deci minus m plus 2m avem m minus 2 egal cu 0. Deci m o să fie 2. Bun. Și rescriem ecuația acum că l-am aflat pe m. Și avem x pătrat plus
2 plus 2, 4x, plus 2 ori 2 minus 1, plus 3 egal cu 0. Bun. Și noi știm că una din soluții e minus 1 și trebuie să o aflăm pe cealaltă. Adică am ajuns la o ecuație de gradul 2 destul de comună și acum trebuie să aflăm cea de-a doua soluție. Deci facem delta, care este b pătrat, adică 16, minus 4ac, adică minus 4 ori 1 ori 3. Deci e 16 minus 12, adică 4. Deci x1 o să fie minus 4 plus radical din 4 pe 2, adică minus 4 plus 2 pe 2, adică minus 2 pe 2, adică minus 1. Da, știam deja soluția aceasta, deci trebuie să aflăm x2. Deci minus 4 minus radical din 4 pe 2, adică minus 4 minus 2 pe 2, deci minus 6 pe 2, adică minus 3. Ecuației noastre este minus 3. Ați înțeles? Sau? Da, am înțeles. Ok. Tot în același stil, aflați valoarea parametrului real n, deci aflați m real pentru care x egal minus 2 este soluția ecuației. X pătrat plus mx plus 2 egal cu 0. Îmi spune cineva ce ar trebui să fac la problema asta? E la fel ca cealaltă. Deci dacă minus 2 e soluția ecuației, înseamnă că dacă înlocuiesc x cu minus 2, expresia aia, x pătrat plus mx plus 2, îmi va da 0. Deci, cum fac? Nu înlocuim pe x cu minus 2. Exact. Îmi spui tu, îmi dictezi? Da, o să vină minus 2 tot la a doua, minus 2x plus 2 egal cu 0. Minus 2m plus 2 egal Da, cu 0. o să vină 4 minus 2m plus 2 egal cu 0. Da, 6 minus 2m egal cu 0. da. Minus 2m este egal cu minus 6. Da, o să scriu 2m egal cu 6. Deci se rezultă că m egal cu 3. Exact. Deci m egal cu 3. Bun. Ok. Următoarea problemă spune așa. Determinați valorile reale ale lui x pentru care x plus 2 și x plus 3 sunt lungimile s-a blocat. Deci sunt lungimile laturilor unui triunghi dreptunghic. Lungimile dreptunghic.
Aici n-am folosit în profil Pitagora. Ba da, exact. Gândiți-vă la ce proprietăți are triunghiul dreptunghic în funcție de latul. Adică Pitagora. Deci x plus 3 ar trebui să fie ipotenuza. Exact. Știm că ipotenuza este mai mare decât ambele catete, deci x plus 3 e ipotenuza. Deci din teorema lui Pitagora, ce rezultă? Că x plus 3 la a doua este egal cu x plus 2 la a doua plus x la a doua. Exact. Bun, și dacă desfacem parantezele, X la a doua plus 6x plus 9 este egal cu 2x la a doua plus 4x plus 4. da. Mai departe, dacă trecem O să vină minus x la a doua plus 2x plus 5. mai spune o dată că nu am auzit. Minus x la a doua plus 2x minus 5, plus 5. X plus 5 egal cu 0. Bun, și facem ecuație de gradul 2. Îmi spui tot tu? Da, o să vină 2 la a doua Da. minus 1, Minus 4 ori minus 1 ori 5. Da. Care să fie 4 minus 20. Plus 20, că minusul din paranteză Da, cu minusul de aici. înseamnă 24. Exact. Și soluțiile? Minus 2, Da. minus radical din 24. Și asta Supra, este 2 radical din 6, nu? supra minus 2, deci Minus 2, minus 2 radical din 6. multiplicăm cu minus 2, deci o să avem 1 plus radical din 6 Da. și x2 Minus 2 plus radical din 24. Pe minus 2. deci minus Da. 2 plus 2 radical din 6 supra minus 2, O să vină 1 minus radical din 6. 1 minus radical din 6. Bun. Și observăm aici că 1 minus radical din 6, deci 1 plus radical din 6 e mai mare decât 0. E bun. Dar 1 minus radical din 6 e mai mic decât 0, da? Pentru că radical din 1, care e egal cu 1, e mai mic decât radical din 6. Și noi am obținut că x era lungimea unei catete. Și noi am obținut că lungimea unei catete e mai mică decât 0, ceea ce e fals. Deci singurul x bun este x egal cu 1 plus radical din 6. Pentru că x2 nu merge că e mai mic decât 0 și lungimea unei laturi de triunghi nu poate să fie negativă. Ați înțeles? Totul clar? Da. Da. Ok. Bun, și acum să facem și niște sisteme de ecuații. Deci, probabil ați mai lucrat cu sisteme de ecuații. De obicei avem două sau mai multe ecuații și încercăm să reducem totul la o singură necunoscută. Adică, o să vedeți din exemplele următoare oricum, să înmulțim relațiile astfel încât după aceea când le adunăm sau le scădem să se reducă necunoscutele, sau putem să scriem o necunoscută în funcție de alta și să o înlocuim în altă relație. De exemplu, deci rezolvați în R, adică în mulțimea numerelor reale, următoarele sisteme. A 2x minus 3y e 5
și 3x plus 3y este 15. Pe primele câteva o să le facem împreună și după aceea vă las să vă gândiți. Aici, de exemplu, poate cineva să-mi spună ce facem? Păi, Să putem să adunăm. facem Ați adunat sau să vorbit scădem. amândoi și n-am auzit. Ori să adunăm, ori să scădem. Eu să adunăm. Da. Ok, o să le adunăm, pentru că aici avem minus 3y plus 3y. La început o să le scriu pe lung, deci 2x minus 3y plus 3x plus 3y egal cu 15 plus 5, adică 20. Minus 3y se simplifică cu 3y și rămânem cu 5x egal cu 20. Deci împărțim la 5 și x este egal cu 4. Ne ducem în prima ecuație și înlocuim pe x, deci avem 8 minus 3y egal 5. Deci 3y o să fie 8 minus 5, adică 3. Deci y egal cu 1. Deci x egal 4 și y egal 1 este soluția sistemului. Parte, să zicem punctul B. X plus y e 7. Deci x plus y e 7 și 2x minus y e 2. Aici spuneți-mi ce facem. Putem tot să le adunăm. Exact. Putem să le adunăm, că vedem că se reduce y. O să scriu direct 3x plus y cu minus y se va simplifica, egal cu 7 plus 2, 9. Împărțim la 3, deci x o să fie 3. Înlocuim în prima relație, deci avem 3 plus y, 7 și y va fi 7 minus 3, adică y egal cu 4. În punctul C, 2x plus 5y e 9 și x minus 3y e minus 1. Aici ce facem? Putem mulți a doua relație și după aceea să scădem. Exact, Cu 2 să mulțim. Exact. Deci înmulțim cu 2 și sistemul nostru devine 2x plus 5y egal 9 și 2x minus 6y egal cu minus 2. Și avem aici 2x, 2x. Deci dacă le scădem, vom obține, o să scriu din nou varianta lungă. Deci 2x plus 5y minus 2x plus 6y egal cu 9 minus minus 2, o să fie 9 plus 2. 2x se reduce cu 2x, cu minus 2x, deci o să avem 11y egal cu 11. Deci dacă împărțim prin 11, vom avea y egal cu 1. Și din nou ne ducem în prima relație, de exemplu, și avem 2x plus 5 egal cu 9, scădem 5, deci 2x va fi 4. Și prin împărțire la 2 obținem x egal 2. Deci x egal 2 și y egal 1 sunt soluțiile. Bun. D. Avem 3x minus y egal cu 2 și 6x minus 2y egal cu 1. Aici ce facem? Mulțim prima relație cu 2 și după aceea scădem. Da, dar o să vezi că nu mai e nevoie să scădem. Deci 6x minus 2y va da 4 și a doua relație rămâne la fel, 6x minus 2y egal 1. Vedem că termenii din stânga sunt egali. Deci, teoretic ne dă 4 egal cu 1, ceea ce e fals. Deci, sistemul nu are soluții. Sau are soluții mulțimea Vito, cum preferați.
Ok. Următorul sistem e, avem 1 pe x plus 1 pe y egal cu 2 și 2 pe x minus 3 pe y egal cu minus 1. Aici cum facem? Mulțim pe prima cu 2 și se spală. Da. Ce nu v-am zis e că sunt multe variante de a rezolva sisteme de genul. De exemplu, aici se putea înmulți și prima cu 3 și se adunau relațiile. La final o să obțineți aceleași rezultate, deci nu contează pe ce cale o luați. Deci înmulțim cu 2 și obținem 2 pe x plus 2 supra y egal cu 2 ori 2, 4. Și a doua relație rămâne la fel, egal cu minus 1. Și o să le scădem și obținem 2 pe x plus 2 pe y minus 2 pe x plus 3 pe y egal cu minus minus 1, deci 4 plus 1. 2 pe x se simplifică cu minus 2 pe x și în final obținem 5 supra y egal cu 5. Deci y o să fie 5 supra 5, adică 1. Și înlocuim în prima relație, să spunem, și avem 1 supra x plus 1 egal cu 2. Rezultă că 1 pe x egal cu 1, deci și x este egal cu 1. Până aici e totul clar? Da. Da. Ok. Următorul sistem. Deci trebuie să înmulțim, să împărțim, să scădem relațiile astfel încât să ajungem la o singură recunoscută. Avem așa, 1 supra x plus 2 plus 2 supra y minus 1 egal cu minus 3 supra 2 și 3 supra x plus 2 plus 1 supra y minus 1 egal cu 5 supra 2. Aici, când observăm că se repetă un anumit termen, care nu e doar x sau y, e bine să notăm și la final să nu uităm să revenim la notațiile inițiale. De exemplu, aici vedem că se repetă 1 supra x plus 2 și 1 supra y minus 1. Deci, notez cu a 1 supra x plus 2 și b egal cu 1 supra y minus 1. Deci, în urma notațiilor ăstora, sistemul devine a plus 2b egal cu minus 3 pe 2 și 3a plus b egal cu 5 pe 2. De aici ce facem? Înmulțim a doua relație cu 2 și după aceea se reduce de. Exact. Îmi spui tu, dictezi tu? O să avem a plus 2b egal cu minus 3 pe 2 și după aceea 6a plus 2b egal cu 10 pe 4. 10 pe 2. Se simplifică 5. Da, se simplifică și pe 5. Și după aceea când scădem o să avem 5a egal cu. O să le scad în ordine în care sunt. Deci a plus 2b minus 6a minus 2b. Adică o să avem plus. O să fie minus 5a. Stai așa, minus 3 pe 2, minus 5. Mi s-a blocat tableta, o secundă. Oh, pare rău. Ok, deci avem minus 5a egal... 5a egal cu minus 13 pe 2. Exact. Deci, minusul ăsta putem să se reduce. Deci,
A va fi 13 împărțit la 2 împărțit la 5. 13 supra 2 ori 5, Da. adică 13 13 supra. plus 10. Ok. Și ca să-l aflăm pe B, O să înlocuim în a doua relație. Avem deja și o să avem B egal cu 5 pe 2 minus 3A. 5 pe 2 minus 3A, Minus care este? 3 ori 13 pe 10. Da. Deci, O să avem 25 pe 10 da, minus 39 pe 10. exact. Care vedem? Minus 14 pe 10 și se simplifică cu 2 și va fi minus 7 pe 5. Exact, foarte bine. Deci A e 13 pe 10 și B e minus 7 pe 5. Dar noi n-am terminat problema pentru că noi trebuia să aflăm X și Y și revenim la notațiile inițiale. Deci, spunem, O să avem 13 pe 10 egal cu 1 pe x plus 2, da, de unde rezultă că x plus 2 va fi egal cu 10 pe 13 da, și rezultă că x egal cu 10 pe 13 minus 2, exact, care e egal cu 10 pe 13 minus 26 pe 13. da, Și o să avem minus 16 pe 13. da. Și Y? După aceea B, care este minus 7 pe 5, egal cu 1 pe Y minus 1. Da, Și rezultă că Y minus 1 egal cu 5, minus 5 pe 7. da, Și rezultă că Y egal cu minus 5 pe 7 plus 1. Amplificăm cu 7 și vom avea minus 5 pe 7 plus 7 pe 7, care va da 2 pe 7. da, foarte bine. Ok. A înțeles toată lumea? Da. Bun. Tot un sistem unde trebuie să facem notații. Nu mai știu ce literă. Lăsa puțin. Da, sigur, scuze. Am scris prea Perfect. repede. Să-mi spui când ai terminat. Ups. Bun. Următorul sistem. Să scriu aici. 1 supra x plus y minus 2 plus 1 supra x minus y plus 1 egal cu minus 1 pe 2 și 2 supra x plus y minus 2 minus 3 supra x minus y plus 1 egal cu 4. Aici, la fel, o să trebuiască să folosim niște notații. Poate să-mi spune cineva ce termen notăm? Păi o să fie A egal cu 1 pe x plus y minus 2 și B egal cu 1 pe x minus y plus 1. Exact. Deci notez A egal cu 1 pe x plus y minus 2 și B egal cu 1 pe x minus y plus 1. Da, pot să dau pagina? Adică să... Da. Poți să dai. Mulțumesc mult.
N-ai pentru ce, scuze că am scris prea repede, o să încerc să scriu mai încet. Bun, și în limbaj de A și B, cum rescriem sistemul? O să avem A plus B egal cu minus 1 pe 2 și după 2A minus 3B egal cu 4. Foarte bine. Și de aici, Înmulțim prima relație cu 2 și după aceea scădem. foarte bine. Deci o să obținem 2A plus 2B egal cu minus 1 pe 2 ori 2. O să simplific direct egal cu minus 1. Și 2A minus 3B egal cu 4. Observăm că se repetă 2A și 2A, deci scădem relațiile. Nu știu de ce se mișcă așa greu tableta. Ok. Deci obținem 2A plus 2B minus 2A plus 3B egal cu minus 1 minus 4. Avem 5B egal cu minus 5. Împărțim la 5, deci B o să fie minus 1. Și ne ducem în prima relație. Rezultă că A minus 1 egal cu minus 1 pe 2. Deci A o să fie minus 1 pe 2 plus 1. Deci dacă amplificăm cu 2, A o să fie 1 pe 2. Bun. Și revenim la notațiile inițiale cu X și Y. Deci 1 supra X plus Y minus 2 era egal cu A, adică cu 1 pe 2. Deci X plus Y minus 2 o să fie 2. Deci X plus Y o să fie 4. 1 supra X minus Y plus 1 era B, adică în cazul nostru minus 1. Deci X minus Y plus 1 o să fie minus 1. Trecem minus 1 în partea cealaltă, deci X minus Y o să fie minus 2. Și obținem un nou sistem în funcție de X și Y, dar mult mai simplificat decât sistemul inițial cu fracții. La acest sistem ce facem ca să aflăm X și Y? Pe putem scădea. Trebuie să se reducă X-ul. Exact, sau uite, o să adun acum ca să se reduce Y. Deci 2X plus Y minus Y se reduce, egal cu 4 minus 2, adică 2. Deci X-ul o să fie 1 și înlocuim în relația de sus, deci 1 plus Y egal cu 4, deci Y o să fie 3. Deci soluția ecuației XY este 1 pe 3. 1 și 3. Ok. Sistemele pot apărea și în probleme, ca să zic așa, nu chiar probleme. De exemplu, știm că suma a două numere este 420. Să se determine numerele știind că 30% din primul număr este egal cu 40% din al doilea număr. Inițial vom nota numerele cu A și B. Exact. O să dau tabla mai jos? Da. Ok. Deci, fie A și B, cele două numere.
Ok. Și hai să ne scriem sistemul. După aceea vom avea A plus B egal cu 420 Da? și 30 pe 100 ori A Da? egal cu 40 ori 100 pe 100 ori B. Exact. Este simplificăm. Da. 100 se simplifică cu 100 și înmulțim cu 10. Deci sistemul nostru devine A plus B egal cu 420 și împărțim prin 10, nu înmulțim cu 10. Și 3A egal cu 4B. Bun. Prima relație o să o înmulțesc cu 3, să zicem. Deci, ca să înlocuiesc 3A cu 4B după aceea. Deci avem 3A plus 3B egal cu 420 ori 3. Nu o să le calculez, că o să se simplifice, cred, la final. Și știm că 3A egal cu 4B. Și înlocuim în relația de sus. Deci avem 4B plus 3B. Deci avem 7B egal cu 3 ori 420. 420 este 60 ori 7. B-ul va fi 180. Exact. B-ul va fi 3 ori 60, adică B 180. Bun. Și ne ducem în... Știm că suma lor e 420. Deci A o să fie 420 minus 180, adică 240. exact 240. Ok. Mai departe. Bun, aici o să vă dau un sistem unde trebuie să vă prindeți de o anumită chestie. Stați să-l vedeți. Deci trebuie să aflați numerele ABC, unde AB supra A plus B egal cu 6 pe 5, AC supra A plus C egal cu 3 pe 2 și BC supra B plus C egal cu 2. O să vă las un minut, două să vă gândiți și îmi spuneți dacă ați găsit, cum să zic, o formă în care să scrieți numerele.
Are cineva vreo idee cum separăm într-un fel numerele A, B și C? Am observat că BC este 2 ori B plus C. Da, dar este adevărat. Dar noi avem nevoie de numerele A, B și C separate într-un fel. Adică niște relații doar în funcție de A și B, B și C și A, pe care după aceea putem să le adunăm, să le scădem astfel încât să ajungem la o singură necunoscută. Că A egal cu B și egal cu C? Uh, nu, nu e egal cu B și C. Mă gândeam că așa puteam să folosim într-un fel media armonică, să o facem. Da, nu. Aici trebuie observat ce se întâmplă fiecare din fracțiile astea. Deci, răsturnăm. Deci A plus B pe AB egal cu 5 pe 6. A plus C pe AC egal cu 2 pe 3. Și B plus C pe BC egal cu 1 supra 2. Bun. A plus B pe AB o să-l scriu ca A supra AB plus B supra AB, da? Egal cu 5 pe 6. Și analog celelalte. A pe AC plus C supra AC egal cu 2 pe 3. Și B pe BC plus C pe BC egal cu 1 pe 2. Ok. Și observăm că se simplifică la numărător și numitor. A, aici B, aici tot A, aici C, aici C și aici B. Deci, sistemul nostru devine 1 pe B plus 1 pe A e 5 pe 6. 1 pe C plus 1 pe A e 2 pe 3. Și 1 pe C plus 1 pe B e 1 pe 2. Este, zic eu, un pas în față de unde am pornit, cu AB pe A plus B. Bun. Aici se poate merge în mai multe direcții. Eu o să fac așa, o să le adun pe astea două, pe primele două și obțin 2 supra A plus 1 pe B plus 1 pe C este egal cu 5 pe 6 plus 2 pe 3. Amplificăm cu 2, deci 5 plus 4 supra 6, adică 9 supra 6 și simplificăm cu 3, adică 3 pe 2. Deci 2 pe A plus 1 pe B plus 1 pe C e 3 pe 2. Dar eu știu cât e 1 pe B plus 1 pe C. Deci înlocuiesc și obțin 2 pe A plus 1 pe 2 este 3 pe 2. Deci am obținut o ecuație numai în funcție de A. Și de aici pot să-l scot pe A. Deci 2 pe A egal cu 3 pe 2 minus 1 pe 2 vine 2 pe 2, adică 1. Deci A o să fie 2. Mă duc aici și obțin 1 pe B plus 1 pe 2 egal cu 5 pe 6. Deci 1 pe B o să fie 5 pe 6 minus 1 pe 2 și amplificăm cu 3, deci 5 minus 3 pe 6, adică 2 pe 6 și simplificăm cu 2, deci 1 pe B o să fie 1 supra 3, deci B-ul e 3. Mă duc în 1 pe C plus 1 pe B egal cu 2, deci 1 supra C plus 1 supra 3 egal cu 1 supra 2. Deci 1 supra C egal cu 1 supra 2 minus 1 supra 3, aduc la același numitor, deci e 3 minus 2 pe 6, adică 1 pe 6, deci C-ul mi-a dat 6. Deci soluția sistemului este 2, 3 și 6. Deci toată ideea
acestui sistem era să îți dai seama că ar trebui să răstorni fracțiile și să ajungi la termeni, cum să zic, individuali față de ABC. Ați înțeles? Da. Ok. Și o să mai facem un ultim sistem. Mai las pagina sau pot să trec mai departe? Ok. Rezolvați în error, adică în error ecuația. Și ecuația este x pătrat minus 6xy plus 9x totul la 2 egal cu 0. În error, adică aici, cum puteți vedea, sunt două necunoscute, înseamnă că amândouă trebuie să fie în R. Observăm prima dată că avem x minus 3y totul la 2. Exact, asta este formula pentru x minus 3y totul la 2 plus 2x plus y minus 7 totul la 2. Și asta e față. Apoi e mai mare sau egal cu 0 ambele. Exact, Trebuie să le egalăm cu 0. exact. Deci un număr ridicat la a doua este tot timpul mai mare sau egal decât 0, oricare ar fi a aparține lui R. Asta este foarte important. Deci, trebuie ambele egalate cu 0, cum a zis și Mălina. X minus 3y e 0 și 2x plus y minus 7 e 0. Deci, x egal cu 3y și 2x plus y egal 7. Deci, înlocuim x cu 3y în a doua relație, deci avem 2 ori 3 ori y plus y egal 7. Deci, 7y este egal cu 7. Împărțim la 7, deci y egal cu 1. Și cum știm că x e 3y, rezultă x este 3. Deci, soluția este 3 și 1. Astfel de exerciții apar tot timpul și nu numai sub formă de un număr ridicat la a doua. S-ar putea să aveți și un modul de A, să zicem, plus un modul de B e 0 și cum modulul unui număr e mereu mai mare sau egal decât 0, va rezulta și că A e 0 și că B e 0. Și de aici faceți un alt sistem, cum am făcut aici. Ok. Și cam atât a fost pentru astăzi. Tema o să o primiți pe grup azi sau mâine. Și da, sper să ne vedem cu bine data viitoare.